Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft! Astăzi vom juca o nouă hartă. Deoarece harta cealaltă mi s-a șters survival și totodată oricum locul unde ne-a spawnat era foarte nașpa, așa că na. Eu zic că e bine că s-a șters. Dar mai întâi de toate, mai întâi de a începe, v-aș ruga să apăsați pe butonul de like și pe clopoțel ca să primiți notificări când postez ceva nou. Acum, hai să trecem la videoclip. Așa, deci mai întâi de toate trebuie ca în orice hartă survival să începem cu începutul. Așa că spargem repede acest copac, ne facem un crafting table și vedem pe urmă ce se întâmplă. Băi, nu știu, în privința celelalte hărți, sincer nu știu. Da, chiar nu știu ce să zic, dar cu creeper-ul, na, nu suntem pregătiți deloc, așa că mai bine fug. Așa, deci, să ne facem repede un crafting table. Da, și dacă vă place, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Puteți să intrați și pe canalul de gaming, asta în caz că sunteți interesați de ce facem acolo, puteți să intrați să vedeți. Nu știu, eu zic că e foarte șmecher. Nu știu, adică încerc să fac diferite videoclipuri șmechere, dar se poate și mai bine, așa că în orice moment nici nu vă puteți aștepta să vedeți ce o să postăm. Așa că na, cu toate că suntem așa la început, eu cu acest canal sunt la început, aș vrea să ajung cât mai departe și cu ajutorul vostru pot să ajung mai departe. Știți, e frumos, știți, formăm o comunitate cât mai mare de oameni. Da, facem canalul ăsta, ajungem cât mai sus cu el și totodată dacă tot vă abonați, na, nu pierdeți videoclipuri șmechere. Cel puțin eu așa încerc să le fac șmechere. Eu sparg aici la cărbune, dar mie îmi trebuie piatră de fapt. Oricum îi dăm repede. Iau așa mai multă piatră că na, trebuie să ne facem și arme. Și de astea facem mai întâi un târnăcop, eventual și un topor. De acesta nu mai avem nevoie. Avem nevoie de crafting. Tot l-am luat. Oricum, văd că locul de data aceasta, locul în care ne-a spawnat, e destul de normal. Avem aici biome de nisip și mai prin colo am văzut un nou biome, nu știu cum se numește, dar nu contează. Și așa că suntem la început, voi face din nou o mini bază, de data aceasta una micuță de tot. Și vreau să vă întreb dacă vreți să-mi fac baza în pământ, adică ori în pământ, într-un munte ceva, sau să-mi fac casa așa pe deasupra pământului. De aici asta trebuie să-mi scrieți în comentariu. Și da, cum vreți așa facem. Eu n-am nicio problemă, am făcut o perioadă lungă de timp, am făcut și așa și așa, adică na. Eu aș vrea să fac într-un perete, zic eu, într-un munte, o bază așa șmechere de șmecheri. Băi, dar văd că na, nu prea este cine știe ce lung acest biome. Văd că din nou ne întâlnim cu nisipul. Și aici din nou ajungem la pagina asta verde. Op. Da. Deci ok, eu zic să ne apucăm pe aici să omorâm animale. O să avem nevoie de mâncare. Nu știu, eventual eu am multe planuri pentru această lume dacă am început. Pentru lumea aceea am făcut și o grămadă progres și am vrut să vă-l arăt astăzi pe videoclip. Dar, na, mi s-a șters taman când am vrut să filmez. Habar n-am ce s-a întâmplat, dar cu aplicația pe care eu filmez, nu știu, a început să mi se lăguiască, să mi se nu știu cum. Și am dezinstalat aplicația și am instalat-o din nou.
Și când m-am logat, am dat iară să pornesc live-ul, hai că e live, să pornesc să filmez și mi s-a șters, adică când am intrat în Minecraft mi era ștersă harta și nu înțelegeam ce să fac sau cum să fac, dar nu-i problemă, de data aceasta am rezolvat problema și nu cred că se va mai întâmpla. Dacă se va mai întâmpla, habar n-am ce o să fac. Dar vă dați seama că nu este prea normal să încep 20 de serii odată și să nu termin cu niciuna, sau să încep de 100 de ori și niciodată să nu termin. Acum văd că este pe aici iron, luăm repede ironul ăsta. Am sparg toporul, hai că am înțeles. Eventual nici nu știu unde să fac, să-mi fac așa bază de început, dar văd că este noapte, nu știu, am lână. Am 2 bucăți, mai am nevoie de o bucată de lână să-mi fac pat, dar habar n-am unde este o oaie acum. Băi, sincer, o oaie, am nevoie una. O, fiera, se spawnează și monștri din ăștia zombie. Dar eu nu găsesc o oaie. Cam nașpa. Văd că găini sunt, dar eu am nevoie de oi. Deja a început să se spawneze. Creeper, zombie, tot ce vrei. Bă, nu știu, noaptea trebuie să se spawneze oi, nu? Animale din astea. Sau nu se spawnează, că habar n-am. Uite, aici mai avem. Băi, văd că harta pe care ne-a spawnat acum este înmulțită cu diferite biomuri. Băi, de să luăm repede acest lemn, să-l transformăm pe tot, să facem o mini bază aici. Nu știu, ups. De fapt, ok, facem repede aici ceva micuț. O, fiera. Hai că mai pot și eu să construiesc dacă e. Uite, avem aici și un trader. Băi, habar n-am ce fac eu acum, dar fac și eu ceva. Ops, s-a făcut ăla invizibil, dar băi, a trebuit să stup așa aici. Bă, oai, mai avem nevoie. Băi, hai că stup și aici. De ăla încolo. Acum crafting table mi l-am luat. Piatră nu mai am. Sau dacă facem aici repede rost de piatră. Wow. Băi, deci, da. Acum suntem în cave. Vreau mai repede să se facă zi. Nu cred că vedeți voi acum mare lucru pe zi mare. Dacă facem pe să vedeți ceva. Aici lavă, mai mare. Am venit de care în cale că avem nevoie. Sigur că avem nevoie. Deci nu uitați, comentarii dacă aici, scrie de am ajuns, dacă ați mai așa că nu cred că nu trebuie ajuns. După aceea că abia început și nu cred că aproape bine până aici. Am zis să luăm piatră să facă finalul ăla. Dar nu știu, mă gândesc să fac și trei rugări. Nu să vedem ce facem. 60 de piatră. Da. Facem repede un furnal. Așa. Punem ironul ăsta și eventual dacă tot avem iron ne vom face și din asta arme mai bune. Așa că aș putea de fapt să sparg aici. Facem, uite așa, aruncăm ăsta și ăsta.
Și carne, trebuie să prăjim și niște mâncare, niște carne. Aici pot să astup. Băi, dar unde s-a dus traderul ăla? Cred că acolo. Cred. 4 iron. Facem repede un turnăcop. Dar ce, nu mai am lemn? Zi-mă că nu mai am lemn. Luăm repede de aici. Și ne-e foame, văd că. Așa ca de început este mai greu, dar pe viitor vom face să fie totul bine și frumos. Hai bă, ce nu mă pot ridica. Așa. S-a făcut asta, punem și carnea repede să se facă. Acum facem asta. Facem târnăcop mai întâi și aș face topor. De fapt, hai facem din nou un târnăcop și un topor. Băgăm aici, le așezăm puțin. Ok, așteptăm. Ar trebui să iau mai mult lemn, dar cred că, revin după ce trece ziua asta, după ce se face zi. Băi, deci s-a făcut zi, am distrus chestia asta, că nu avem nevoie de ea. Acum vreau să, nu știu, să mai explorez, să văd unde exact sau unde este locul potrivit pentru a-mi face o bază și uitați, și o oaie, 2. Noi avem doar nevoie de o bucată de lână, așa că, da, suntem deja levelul 4. Ok. Băi, sunt flori aici, nu știu, sunt și alte flori. Dacă nu, ne vom face pat galben. Văd aici niște dovleci, poate este un sat ceva. Că de obicei, nu știu, de câte ori vedeam dovleci găseam sat, dar acum văd că nu mai merge așa. Sau, de fapt, o să mă iei gura pe dinainte. Ups. Op. Hai, bubuie. Așa. Nu știu, vreau să găsesc ceva iron. Acum, vedem și noi. Cărbune văd că este o grămadă. Bă, mai jos nu vreau să mă duc. Vreau pe aici pe sus să văd dacă găsesc ceva. Bă, am găsit, văd că aici ceva. Nu mai am torțe. Facem, nu-i problemă. Așa. Acum, nu știu, luăm iron-ul ăsta. Cam puțin, dar nu-i problemă. Nu-i problemă de război. Bă, ok, deci dacă vreți, poate, nu știu, eventual să mă joc cu altcineva, adică dacă vreți să mai joc cu altcineva, să facem o hartă, scrieți în comentariu, abonați-vă dacă vă place ce fac. Momentan, nu știu, poate vi se pare plictisitor videoclipul, adică nici nu știu dacă ați ajuns până aici, dar, din nou, dacă ați ajuns, scrieți am ajuns sau, da, nu știu, nu cred să se uite cine știe ce lume, dar, da, așa ca de început, eu zic că, merge. Cât mai am până sus, hai. Hai că mai avem, văd că suntem deja pe un munte ceva.
Ok, eventual aș putea să-mi fac aici o bază, dar da. Nu știu, îmi place și locul. Trebuie ce mișto acolo, s-a primit ceva frumos, dacă mă voi chinui puțin. Aici din nou este ceva interesant. Și putea să-mi fac o casă spre orizont încolo. Dacă o să-mi fac casa în pământ, în munte. Băi, nu sincer, eu zic că merge, așa că, na. Până când vom sta aici în locul ăsta, să punem și acest crafting la făcut. Ok, na, pentru primul episod, eu zic, primul episod din harta aceasta survival, eu zic că merge. Așa, poate veți vedea niște mici schimbări în episodul viitor. Că na, voi face diferite lucruri off camera, că na, este mai relaxant așa, este mult mai ușor să construiesc și eu. Și mă gândesc nu și la ce să spun, adică ce să vorbesc, dar mă gândesc strict pe construcție, așa că na. Mie îmi place, deci cum am zis, locul unde m-a spawnat. E foarte mișto. Oricum. Deci, da, până data viitoare am fost Danu. Nu uitați să vă abonați dacă vă place ce fac. Deci, pa bă.